Era o seară normală după o sicrea. Am decis să-mi pornesc calculatorul și să navighez pe internet pe niște rețele de socializare obișnuite. La un moment dat mi apare un mesaj de la un prieten care m-a redirecționat pe o pagină web. Mi s-a părut ciudată denumirea site-ului. Nu am mai întâlnit acest tip de site. Părea un site obișnuit de afaceri, însă nu știam ce fel de afaceri. Din lipsa de activitate și curiozitate, am început să explorez site-ul mai amănunțit. Erau tot felul de chestii, de la droguri până la carne de om. Am rămas șocat. Fila browserului mi s-a închis. Nu știam ce se întâmplă. Parcă cineva îmi controla calculatorul de la distanță. A apărut o filă CMD. Nu știam ce se întâmplă. Foarte multe litere și numere. Eram total paralele. Camera web tocmai ce mi se pornise. Ceva rău mi se întâmpla. S-a deschis din nou o filă web, o denumire de web diferită față de cea anterioară. El se uita la mine și eu pe internet. Eram panicat, nu știam ce să fac. După 5 minute, camera web mi se oprise și mi-apărea un mesaj pe monitor cu textul "Vizionare plăcută". Mi-am dat seama că am fost hackuit. Din acea filă s-a deschis un site mai ciudat cu un chat în dreapta și o ramă unde avea să înceapă un live. Toți strigau pe chat cu nerăbdare să înceapă. Din întuneric, o lumină slabă și-a făcut apariția. Nu puteam da seama ce se întâmpla. Apoi am înțeles. Era un om legat de un pat de spital cu niște unelte ruginite și murdare lângă. Omul era dezbrăcat complet. Apoi din senin aud o voce care zice: "Cu ce să începem?" a întrebat omul care făcea live-ul și toți scriau în chat diverse părți ale corpului. "Începem cu ochii, văd." Apoi a luat un clește și fără milă i l-a băgat în ochiul omului legat, după care i-a scos ochiul. Am rămas șocat și nu știam cum să reacționez. Am încercat să-mi închid calculatorul, dar niciun efect. Totul fără folosință. A apucat în mână un ciocan, după care a început să-i spargă oasele membrelor. Am rămas uimit cum unii oameni sunt satisfăcuți când văd oamenii cum suferă. Nu mai puteam rezista. Am început să plâng. Organizatorul continua să-i facă rău prizonierului, după care pe sfârșit a zis: "Și acum partea cea mai plăcută, de toți adorată." A apucat în mână un baros și fără milă i l-a dat de cap bietului prizonier. Sânge și oase s-au împrăștiat peste tot în cameră. Mulțumesc încă o dată pentru timpul acordat. Apoi, totul a dispărut în întuneric și mi-a apărut pe ecran: "Mulțumesc de vizionare." După care mi s-a oprit calculatorul.